mălin, păr, cais, mărul calului, ăsta e din nuc, ăsta e dintr-un cireș care a stat aproape 4 ani în apă. Sunt foarte încântat că mi-am găsit în sfârșit un loc unde să-mi pun creionul. Nu neapărat că o venit ca o pasiune de atunci, dar sunt rădăcini în copilărie. Să crapă ușor, știi? Deci nu trebuie să dau de multe ori. Mie totdeauna mi-a plăcut partea asta de manualitate și de lucru cu mâna. Totdeauna am făcut treaba asta de copil, să zic așa. Eu, crescând pe lângă bunicul, am avut așa parte de, să zic așa, de prezența asta a bunicului la țară. Nu neapărat că o venit ca o pasiune de atunci, dar, să zic, sunt rădăcini, știi? Sunt rădăcini în copilărie. Lingura este primul obiect pe care ai învățat să-l folosești. Și, practic, ai cu el o legătură intimă, funcțională, pentru că te hrănești cu el. Sentimentul că produci tu ceva cu mâna ta, ceva ce îi funcțional, îi ceea ce te mână de fapt, știi? Și atunci, în momentul în care tu realizezi un obiect care îi 3D și care are o folosință din asta imediată, și atunci asta îți dă satisfacții mari. Să lași niște mici imperfecțiuni, să se vadă că e făcută de mână. Ce mă motivează pe mine e și faptul că lingurile sunt diferite, pentru că lemnul e diferit. În final, când vine vorba de o lingură, acum trebuie să ne gândim, știi, că nu e o piesă de sculptură extraordinară, adică nu vorbim de Pasărea maiastră lui Brâncuș, nu? Noi suntem cioplitori de linguri, nu suntem sculptori, știi? În final e o lingură pe care speranța mea e că îi va fi folosită în bucătărie și va produce bucurii celor care le folosesc. Adică una dintre lucrurile care în mod intenționat, să zic, le poți face, îi să lași în piesa pe care tu o realizezi în lingură, să lași niște mici imperfecțiuni, să se vadă că e făcută de mână.